Voiai să-mi faci o surpriză. Da, Simona. Simona face parte din fetele care nu pot fi surprinse. Ha, ha, ha. Vorbeam pe pauză cu Simona, i-am făcut poftă, bineînțeles, cu Vlăduț cu găluștele cu prune și Miroase frumos aici. pentru că Dan are pile și deja a furat o gălușcă, te-am auzit că n-ai mâncat în viața ta. Niciodată n-am, că nici nu știu ce gust au. Na. În Moldova nu se fac De asta vreau să zic. găluște cu prune. Vlăduț o să-ți facă Nu se fac în Moldova. Nu se fac, ce vrei dacă nu se fac? un cadou. Dacă tot a gătit... Toate astea sunt pentru mine, Doamne Dumnezeule. Da, Mulțumesc mult. să te văd cu cine le mănânci. Cu colegii mei din redacție. Aoleu, sunt grele. Mă ajut puțin? Le Mulțumim. Nu, așa, mulțumesc, Iuliana, mulțumesc, Vai de mulțumesc frumos. Cu drag. În ce te îmbraci la petrecere? O să vezi, îmi schimb rochița, dar stați puțin, că o să se supere domnii pe mine dacă nu le arătăm și pe fetele de la Next Top Model. Ce petrecere? Inclusiv Chelu, că le-am dat puțin mai la o parte și nu mai stau fix în spatele lui. Păcat. Fetele de la Next Top Model, Cătălin Botezatu, în fiecare joi la Antena 1. În seara asta va fi debutul noului sezon. O să le... Tu ești cea... Cred că sunt anorexice. Vino coace. Ea este cea despre care se spune că ar fi soția Biancăi Drăgușanu. Mamă, dar înaltă ești. E frig la tine acolo sus, așa-i? Eu zic că Bate Năvagii vânt. sunt țara minunilor. Ce e, Chelu? Frig Vrei greu. să-mi spui ceva? E foarte drăguță. Dați-i ceva să mănânce. Nu, pentru emisiunea ei e foarte bună. Da. Dan, vrei să spui tu ceva? Nu, Doamne ferește. Capato sunt două, bă! De asta mă uitam și eu, n-am Da, scăpat de corect. una că a apărut Ți-ar a doua. plăcea să fii asistenta lui Dan? Zi nu, zi Nu nu. m-am gândit. Nu, nu. Gândește-te acum. Nu, că nu. Dacă mi s-ar propune. Ne-a ajuns una. Nu-ți propun, nu. Mă, de ce? Ne-a ajuns una singură. Dar gândește-te la un singur Luați-o amănunt. voi, mă, luați-o voi. Știi care e amănuntul pentru care nu putem să o luăm la tine la emisiune? Că nu mai există prinți. Ăsta Cristea e dat și mai rămâne Paul ăsta de România. Nu, dar mă gândeam că Stai Cătălin puțin, mă, Botezat Dan. a făcut două persoane să plângă în țara ta. Să Pe Bianca știți- și pe Dan Bidman, acum, nu? Să știți Și ar fi păcat să că, facă virgulă, expatriat. Chelu se leagă de asistenta mea, de Iuliana. Că i-am furat microfonul. I-ai furat microfonul? Da. Aoleu. Stai puțin că ți-l dau imediat înapoi. Acum trebuie să spună E un ea ce are semn. de spus. Iuliana, te rog să le mulțumești colaboratorilor noștri. Mulțumim Shelter Mulțumim Security, colaboratorilor noștri. pază și protecție, Circo Las Vegas, Cofetăria Claus, Florăria Dalmi, Mobila Dalin, Baumax Chitila, A, de acolo Zircon sunt Media, boții cu prune la cofetăria. Divertibol, Hai, Iuliana. Centrul de Nu-mi băga în seamă, înfrumusețare, nu-mi băga. Celulem, Tu ține-o Bloc ta. Beleța, iar vestimentația mea a fost ce asigurată de crești cu Sabre. Și acum Mersi. liniște, mulțumesc Karen Milan pentru ținuta mea din această Haide, bă, seară. băiatule, bă! Evident și dumneavoastră. Și Eu acum nu mai cânt. vino încoace. Vino încoace. fiți Ia, atenți fiți aici, atent. ceva. Noroc că nu trebuie să ne jurizați. Special am dat-o la sfârșit ca să nu ne dați De note. Capato. Să vă auzim. Capatos cânti? Nu sta cu spatele. Dan. Hai! Unde, mă? Capatos cânti? Cânt, frate, fii atent. M-a tot sunat, a sunat de atâtea ori, de m-a luat de cap. Băiatul îmi zicea într-una: Hai Simona, hai, lasă-mă să-ți arăt casa mea din Hawaii. altul a intrat pe Facebook și mi-a dat un like. Mi-a zis că dragostea e degeaba, că a vorbitul pe Skype. Mi-a dat mesaj că are bani și poziție socială. La cum scria băiatul, cred că n-a prea fost la școală. Nu știu cum se face, dintre toți băieții doar tu știi ce-mi place. Când mă privești în ochi, îmi bate inima. Tu ești tot ce îmi doresc, de-aia sunt a ta. Eu toamna nu dorm, hai, decât dacă îmi dai somnifere. Și cum nu iau pastile, măi Simona, dă-mi o bere. Beau în cinstea soarelui, că mi-a fost dor de el. Și el bea în cinstea mea, fiindcă o ardem la fel. Am hibernat ca ursul toată iarna. Mutre ședința la Constanța, în sfârșit a venit vara. Dimineața mahmureală de cu Sana, umple cana. Un weekend la Mamaia, e când un sezon la varna. Mei, Moldova, Ardeal sau București, cu bani puțin
sau mulți cu toți o ard în costinești. Paharul sus, meau, că mie îmi place să plouă. Nu de altceva, dar eu toamna nu. Toamna nu dorm.